Dar îți stau doar că și bine v-am găsit la canalul meu. Da, astăzi vom începe să filmăm împreună cu Rare și cu Filip. Salut, boss. Da. O să le Am deschis, dați like și subscribe și follow. Da. E primul meu video care puteți pe acest canal. Și pe parcursul acestui video să spui și tu câteva lucruri despre femeie, așa ca să fie funny. Eu nu sunt calculatorul. Ciornobăi, ce-ai făcut, mă? Nu poți să deschizi chestul. Eu am deschis doar unul. Da, Asta nu pot să le deschis. Am găsit, am deschis doar unul. what the fuck? Nu poți, Acolo de deloc. bă. Bă, imagi de puta mea, eu Ce vrei, mă, tu? bă, ăsta are să mișcă ăsta. Vezi, mai Du-te, bă, du-te, bă, drept. Uite, ia. Ia fer. Uite, ia un fer. Fer. Ești prost, mă, eu nu știu. Să moră dacă nu ești prost. Da, mă, știu cum îmi făceai. Nu să dea target în primul rând. Atunci ești. Ce prieten bun ești. Ești mă frică. Mai ai hangar, fraiere. Eu, da, e full. Cum rău? Cum mă uit așa? Mă ce mai acum Laura. Dacă mă superi. Baftă. Baftă. Să vezi ce heci, să vezi ce bani ții. Da. Doar fix în club. Da, nu mai am. Omoară-l, Filip, omoară-l. Omoară-l, dă-l pe care așa. Bă, dar să-i dă prinderea, mă, pe urmele mele. De la spawn. Da? A dus mai acolo, a stat cu shift-ul, da, și i-a venit după noi. Da, primul meci l-am pierdut, după cum a spus de verea. La hai, mă, să intri undeva mai mulți. Uite aici pe 24. Intră pe The Jungle. Ce, mă? Nu știu. Hai să vedem cine e pe aici, pe undeva. Pe Minecraft, hai să intră pe Minecraft. De pe Minecraft. Mergeți pe Futuristic City. Unde, mă? Futuristic City, că intră ăștia. Futurist. Dar era... Highway. Fallen Empire. Fallen Empire. Nu, highway. Unde Ce ai ai spus, mă, zis, să intrăm pe highway? Ce Empire și trap. Highway, mă. Hai, ui. Hai, ui. Gata, mă, e mapa mea de viață. Mapa mea de viață, mor instant aici. Ca eu nu-ți așa. Bă, hai să intrăm să ne jucăm SG. După 10 secunde, bă, am... Poate nici pe ăsta nu poți să deschizi tu că vă bat. Dacă înjuri, scrie iubesc server Ducadu. Ce vrei, mă, tu? Dacă înjuri în chat, zice iubesc server Ducadu. Eu nu-l iubesc. Dacă îmi dă un iPhone 6, da, îl iubesc. Așa eu nu-l iubesc. Mamă, dacă știam Cu găsit sabie. așa. Îmbrăcat cu ochii. De care sabie? Pe bunica mea. Bă, bunica mea. Am găsit-o. Torpedo. Un torpedou? Țitule, Era o poză pe în care una dormea în torpedo. Nu știu cum așa dormea. Ce tu încă filmezi, da? Ce, mă? Da, mă, el filmează, mă, el se filmează cu se facă. Da, mai bine ca tine. Bă, cum m-a prins în comă din prima și m-a murdărit. El e vlogger. Mai ales că Rare și așa frumos. Plăcuși. Ce faci, mă, tu vrei să mă... Am sabie de diamond, te știi bine. Și să vă aproape. Da, știu. Deschide mult. Vis, Fred. Vis. Mamă, ce-am găsit azi și prosta lui, bă, Filip, uite-te la mine. Te vezi, mă? Mamă, și ce-am găsit aici? Yeee, mersi! Era foame. Mamă, tată, ce-am... Filip, uite-l în inventarul meu. Filip, te uiți în inventarul meu. Am Oh my god, 4 diamante! Mamă, și ce faci cu ele, că nu merge? Și dacă Două merge? săbi de diamant. Nu merge, sincer, cred. Cred că nu. Mamă, câte săbi ți-am luat, mă spars. Fraiere, sunt fulaier. E unul, Freddy, lângă mine. Freddy. Filip, e unul pe aici pe lângă mine. Nu știu ce ai lângă mă. Da, e unul, Freddy, lângă mine, care vrea să deschide ușa să-l omor aici. Vezi că l-am omor pe... Dă-i mă cât îl omori.
Dă-i că-l mori! Nu pot. Dă-i Nu înțeleg că ai un buton de asta! Da, știu, vreau eu să deschid el ușa. mă, bate-mă! Stai mă că vreau să deschid el. Nu vreau eu să deschid el ușa. De ce? Degeaba. Au dat el cu sabia în mine. Cum dă prin ușă? Nu știu, are hack. Are! Hacker. Haci cu aia, haci. Hai. Haci, frate, haci. Dacă joci cu hack, ce naiba? Cine a murit? Eu. Îl omor pe Freddy? Are hack, are hack. Are hack? Da. Fac și o chilaură. Chilaura de țară. Chilaura de țară. Spamesc pe mouse ca prostul. Filip, dă-i ban, dă-i ban. Ce dracu poate? Nu ban, dă-i report. Report, da, crezi că e acum ai trebuie de Filip report să Am filmare. Unde e mobul ăsta? You can use non-survival games comments in game. Vezi că Așa, are hack ăsta. Mama că rup, că este varză. Da, mă, nu vezi că rup. joacă mai cu sabia Hai, lui de mama lui, mă. Și invizibil, frate. Ce dracu faci ăsta? Da, suge, da. Aha. Eu vește Să unul. vezi ce recă și acum Rareș. Mamă, cum dă ăsta, ești prost? Bă! Bă, ești nebun, a câștigat Rareș. Păi da, frate, dar știi cum dă asta? Nici măcar nu Păi, putea să la tine. auzi, A dat 2 hituri și a murit. avea hack. Avea armura mai bună. Rareș plus de asta că el avea hack. Și în al doilea rând că, cum să spun eu ție, ăla s-a văzut că avea hack, că mi-a dat prin ușă. Păi da, și plus de asta nici măcar nu putea să la tine. Intră în Deci mai Cernobâl. aveam jumătate de inimă și el avea sabie de... Mamă, unde intrăm? Nu știu, să Nu mai vedem ce vreau. costă. Stai, New stai. City. Unde, mă? Nu City. Nu City. No City? Știu mapa. Șmecher, rău. New City. Unde e New City-ul? Minecraft. În aia unde e... Gata. din dreapta, nu știu. Bă, mâine e Halloween. Bă, ce faci de Halloween? De Halloween? Nu știu. Da. Stau E acasă. pe 31, nu pe 30. Bă, eu nu ți uite-te. Uite-te în chat. Da, nu mă uit acolo. Nu pot să-l jur. Vreau să zic laba, dar mă rog. Ce încearcă Filip, bă? Cine duci, mă, poruta? Mă, boschita, o prăjitnică. Vrei să te bat? Bă, dar vrei să te bag, nu? Și că vrei să te bag, mă, vrei să te bag, mă, și ai murit, nu? Bă, vrei să te bag, bă, te fac muci. Mai mucificat. E unul lângă mine aici, care și-a bătaie cu Bă, eu sunt pro în Minecraft. Bă, băiatul, ia ce se bate mulți. Am murit. Cine a murit, mă? Oh, fuck, n-am vrut ce să... Am ieșit din Minecraft. Eu l-am omorât pe Eu el. apăsasem ESC și după Fraier, nu mai eu nu te-am puteam. omorât. Da, știu că tu ești Și din de ăsta. tot din Minecraft? Nu, apăsasem ESC, știi? Și nu mai puteam, eu eram ca prostul, eram în ESC și eu apăsam ca prostul și era să dau disconnect la un moment dat. Da, tu și eu nu vezi tastatura. Nu e, mă, de asta. Eu jucam Eu și mi-a alunecat mouse-ul pe mână și am apăsat ESC-ul degetul din mijloc. Te-am alunecat mouse pe unul. Am alunecat, cum să zic că ție, ține apăsat ca un prost, și mi-a alunecat degetul. Asta să nu se Filip, tu mai ești? Porcalete. Porcalete, mamă, tu ai pierdut, Filip? Păi mu ia mă mur hack acolo. Tot te-am E prostul ăla, eu n-am să armură de ca lumea. Stați-vă la mine că zici că-s după gârgă. Dalia de Human. Îl cheamă Hai de pe pâine, unul ăla e Dalia acolo. de Human. Bă, eu sunt îmbrăcat de la piață. Ăla e mă, ăla. Freddy. Ce faci ăla? Le boi. Delia de Bă! Vezi că fuge. Ce ghiuți, Băi, ia. bă, Delia, bă, nu vezi că Delia. Delia! Să-ți moară, Vezi mă, că și da. Delia. Nu știu mai frumos în video. Are băiatul valoare mare, Da. Manele! Manele de calitate! Bă, vine cineva? Nu, stai că zic acum, dacă nu vine nimeni, hai, dă-i. Că începe regimul acum, băule. Ce-ai făcut, Gogule, ce-ai făcut? 5. Bogule. Ce-ai mai 4, inventari asta? 3, 2, 1, 2017! 3, 2, Mamă, ăsta, fii atent că la are sabie. Tu cu puță ăsta, mă. Păi ți-a spus că numai cu ăla o să pici. Ce să faci?
Fredinaru, puță frânară, bă, dă-l în căcao. Eu mă las, mă. O să pierzi acum, Rareș. Dar vezi că știi. Ia, stai să vezi ce fac. Schimbă din 2017. Ce ai făcut, mă? Vreau să dau cu Angel. Nu merge. Cum dă ăsta? Mă, tot mă drept. Mi-a dat 3 hituri și a murit, mă. Hai că un Păi, meci. da, avea hack, am zis. Dar nu Venezia! știu film. Unde, mă? Venezia. Vreau și o Veneția. Hai, Venezia. Venezia. Sau mă uit de câte minute am filmat. Minute jumătate. 10 minute. Veneția. Veneția, cu repede! Tot prostul ăsta, mă. Păi, bă, dacă joacă unul, joacă toată lumea, îți dai seama, nu? Pe serverul Murian. Eu era să ies din meci. Așa mai face tu. Murian. Gigertinarul. Delia de Human. Delia de Human. De prostitar. Ce râs. Da, Cea mai înghițit Ce râs de ei. Filip. De Filip, da, înghițit ei. Știi că eu văzut ceva. Bă, dar tu randești măcar videoclipul ăsta, eu nu știu. Da. Ce vreau. mic. Mi se mișcă la greu de tot. Bă, Ești dacă șmecher. dacă mor, nu vă mirați. Ai calculator pe tânci. Păi nu, mă, dar sunt mulți pe server. Da, mă. Rareș, mai ții minte când am mers noi pe serverul ăla și nu puteai să intri? Nu putea să o miști. Nu puteai să te miști, că erau... Dacă era server. Ce-i făcut boschetare tu? Ah! Ce să faci, mă? Chiar n-ai... Stai, tu ai să vii. Stai. Nu șmecher. Cine a murit? Nu mai aveam acuzare. Mori. Cine a murit? Mamă, Filip, dacă Care te dai mai pasă? acum în inventar să vezi ce am. Arc puternic. Ce Mamă. fac? Ai murit, mă? Filip, tu ai murit? Nu. Am crezut că tu ai murit și mă bucuram. Eu o să mă... Oh! Ce ai Ce murit? ai găsit, mă? Am găsit ultimele unul care cine a stat aici. Lol, ce șmecher. Meșcher. Mai sunt și de-ăștia, mai sunt și de-ăștia. De-ăștia. Rugați să nu. Uite aici, am chestplate. Le dă tunic. E enchantat. Nu știu de voi, dar am sabie, am 2 mere de aur. Mă bag pe cur. Rarei, spune-mi unde e Filip. Bă, Filipe, Ce? du-te în fața, tot înainte și vezi că e în clădirea aia, tot înainte, mă, acolo. Și urcă. Nu, gen urcă poți să crede. Vezi că e acolo un ceas. Nu știu, de voi de mă bag pe porcau. Ce faci, mă, tu? Oh! Ce-mi fac cu bobiță? Stai cu aerul. Tu mă... Iar am găsit ce-ți dă la. Ești prost, șmecher. Mă, dar cine bară ei pe toate, mă? Ca să nu mai... Iar m-a omorât Freddy ăla. Pe bune? Da. Bă, ești pro. Ești de bun? Dar nu știu câtă viață mai are. 7 inimi. Aia e full, mă, are jumătate de viață să nu zici Mamă, că e. Filip e full iron, fii atent. Bă, da, el nu le lasă în chestii, le aruncă pe jos ca să le amână. Prostule, tu n-ai flint în stil? Are plant în stel. Nu Ce ai? vedea? Wow, valoare mare. Se Foarte. mișcă, stai să văd câte FPS-uri am. Am 5 FPS. Bă, Trei. eu când sunt lângă Filip am 5 FPS-uri și când sunt lângă altul am 71. Bă, ești Bă, nebun, Dalia Filip și are... de... Bă, Filip are virus, bă. Vezi că ăia fac timp, ba nu. Vezi că Dar Filip are virus. Mamă, Filip, ai grijă. Filip are virus. Ia și mă fac. Da, stima pe care și pe craftul sistem, doar că e un pic mai schimbat, tu vezi? Bă, prostule, Zi-mă, ghețatule. Ești înghețat. eu da. Hai să văd cât am filmat.
cât ai filmat, mă? Eu Deci- filmez, da, în continuare. Salutare toată lumea și bine v-am găsit la sfârșitul unui videoclip. Filmez de 15 minute, filmez și eu 20. Wow! Filmez și eu, Mă mai întreb filmez cine încă un meci și gata. Mă întreb cine se va uita. Același itemele folosește. Păi dacă Mă întreb are, cine se va uita la noi. Eu cu mine și cu tine. are hack, mă, și de-aia, bă. Eu am hack? Nu, ăsta la tu are hack și poate mă are acum, Filip. Da, știu! Cu câtă viață să bat? Cu câtă viață să bat? Eram sigur. Hai bă că. Frate, în orice episod Hai să să dai un intrăm hack. pe, nu pe New City. Pe Minecraft, pe Minecraft. Pe Sahara. Încă un meci. Pe Sahara. Da, pe Sahara. Mamă, Eu ești de nebun, pe bă, mai- bă, ești nebun la cap și 5 player. Bă, ești prost. Bă, ești nebun. Eu știu cât dracu mai filmezi. În meciul ăsta. Bă, ce faci, mă, mai surdit, ești nebun. Bă, nu mai fai așa. Bă, de 4 jucării are, mă. Stai în Prostule. chiloți. Uite de stânga. Și de la Ăla e chiloți, ce dracu. Seamănă cu Filip. Stabil, dă-i mă, tati, ce ai făcut? de chestii Mama, fii atent că veni pe nebunești unul acum și nu mor. în care ăla e tati. 1, 2, 3 de cupii. Bă, uite mă, hack, că mă stăm atât de trec cu... Fii atent că-mi dă target prost, mă. Dar, bă, chiar atât de prost ești, mă. Chiar atât de prost. Bă, fugi, Rareș, fugi cât poți, fugi cât poți. Bă, nu ne-au Ăștia omorât. au hack, ăștia au hack. Da, bă, a murit. Avea hack prost, ești retardat la cap. Da, știu. Bă, și tu măcar ești am putut să prost dau la mie. cap. Tu știi cum a dat asta? Bă, tu ești prost Bă, la tu știi cap. cum a dat asta? Deci nici măcar am ajuns să dau click, că deja era mod, știi? Instant. Ăla ai văzut că la fiecare ne-a dat cât un hit și a murit, nu? Bă, ești șmecher serverul ăsta, ești nebun, mai tu și mâine să mă dau cu capul de pereți. Hai eu să-ți facem chestia. Unde? În doza. Hai, mă. Unde ești, mă? Aici, Hai, hai. Te trec, te Lego suge. Nu cu aia, bă. Uite mai aici, băi. Ce vrut? Zivruța, vină cu ace, că nu ești. Bă, vină mai aici. Și pe viitor poate să-mi pun și un skin. Bă, tu ce faci, mă? Stai, mă, în shift cu prost. Faci? Stai, bă, prost, tu stai în shift. Bă, ești prost. A, mă, taci din gură și tu filmează acolo. Da, Brale se uită în curs și ce că filmează acolo. Dar nici salutare, la revedere. Acesta a fost și primul meu episod de Minecraft. Aici am fost împreună cu Rareș și cu Filip. Canalele lor le veți găsi în descriere, În prescriere. în Subscribe, prescriere. scribe. Și v-aș ruga să lăsați un butonul de like, un share dacă se poate și un subscribe. Da. Îți place capul mea? Pa! Pa! Oh!